pune și pe Gigi, și Gigi că e mașină. De valoare? Da. E cea mai de valoare. Da, cea mai tare. Parcă ne-am arătat destul fațele noi pe aici. Trebuie să cum întoarcem camera acum. Stai și uite pe aici. Ok, drumul. Păi, ce-a fost restul din trecut, am șters tot. Vezi că nu o să stea acolo. Nu stai bine, lasă că rezolvă. Ține așa. Da, Gigi, faci Paștele, Gigi. Așa, hai, vorbiți de Elon Musk. Ca să vă aud. Asta nu mai are nicio chestie. Să-i crească monezile lui Nico, hai. Asta e cel mai străit dintre toți? Da, bă, și că-s copii are. A, nu că, am zis că nu-l bârfim, stai că... Păi de-aia zic că e bine, e cel mai străit băiat. Da, da, da. Băiatul face copii. Da, e Nici tradiționalist. ăsta nu este, și ăsta Nu e cine cu știe tradiția. Ăsta cine știe? Da, da, chinez. Ce reptilă mai e și N-ai văzut ăsta. că are femei roboți? Am zis că nu-l vorbim de rău. Dar îi plac roboței. Nu, bă, că o să ne întrerupă live-ul, că ăsta e... Ăsta este la care... Zuckerberg. Aoleu. Da. Stai seama. Ce este prastio? Am trecut de prastio. Lasă-mă că noi ne ducem Lasă-mă că la noi Ceacanica. Poate ajungem. Ia, aceea În este... București. One way ticket. One way ticket. Ia. Nu dă cu alea, adică... Ia Ah, stai să pupa. văd eu ceva. Aracapas. Hai mă, că ia uite, nu mai avem mult, mai avem destul. Nu mai avem mult, e destul de mult. Concentrează. Hai că nu mai e mult. Nu e mă, nu, gata, ca mâine suntem acolo. Păi și mâine Și nu se știe, poate totuși ajungem la București. One way N-ai de unde ticket. să știi. Da. Dar nu vezi că sunteți singure pe drum? Heptagonia, bă, A, este. ne dă duce. Heptagonia. Acolo, la Trodos, sus. Sus, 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 de tot la munte, sus. Dar chiar nu e nimeni pe Haide drum. că s-a hotărât mă să-l sune. Oi, a corotit-o, bă, Heptagonia e tot curiosul. Și el să zică, nu, unde-ai dus? Și că întoarce-te și uite așa ne plimbăm. Da, vezi. Vezi, Heptagonia e tot curiosul. Heptagonia e prastio. Aliva vaținias. Pernao din do prastio, pernao din Heptagonia. Ok. Ok. Tora pernao do Chelaki. E prohorao, Angele. Ok. Cam Ade, bai. suntem acolo, la Ișa. Dar chiar e departe pe drum. Nu e mă, nu. Cum? Mă, până la urmă ăsta este un taxi. Da, mulțumim, Nico, mulțumim. Ai benzină? Avem. Dacă nu avem, păgăm. Da, mă, adevărat. Îți place Uite, Gigi în sere, taxi? sere. Uite, sere, dai să le filmăm. Că n-am mai văzut așa ceva. Da, prima oară. Ba, de mult am cunoscut eu. Da, am cunoscut eu pe unul, mi-a zis, dacă te măriți cu mine să fac piscină, tu ai mai văzut piscină? Dar ăla știi ce zicea că... Nici bani eu n-am făcut până Da, acum. zicea că România se vecinează cu China. Da, ce deștept și ăla. Da. Unde a făcut la școală? La el acasă. Era pompier, ești nebună. Era pompier, e clară treaba. Cum l-au trecut ăștia? Cu relații. Păi cu relații l-au trecut și l-au Dacă băgat la nu-l pompier. ducea capul la băgat și pe el undeva. Deci dacă el a zis că China este vecină cu Da, da. România... Ce să... Ce ai tu auzit niște ciofte de-astea, te doare capul? Mai mâncă mama pe ea de Gigi frumoasă. Ce faci la telefonul ăsta, la YouTube? Nu că filmăm pe Gigi frumoasă. Ocușorii mei! Da, iubirea mea! Ți-am zis noi, da, atenție că nu mai scap de ea. Ei și acum ce să facem? Să nu mai scap? Vreau să scap, vreau să nu scap. Ce mai ce vreau. Da. Bă, dar chiar, Pepticul meu, ocușorii mei, ce bine că nu m-am mușcă. chiar e vară, vară. Mai are o Lauro, prietenă în România, un Lauro. câine de ăsta mușcă de Bă, rupe. Laure, grasul nu s-a dat și la tine? Care gras? Grasul, nu te-a chemat la el acasă să mănânci? Nu că, nu că, Ah! nu fă că nu se uită grasul la noi acum, asta spune. Lasă-l și pe străia. Da. Fericirea cu sus bine! Aoleu, Deci ăla e liniștit. Nu, pe bune e liniștit. vai, Elon Musk. Elon Musk ne-a dat creierul peste cap, a intrat în sistemul cerebral. așa, da, și
singură enerimia mai are. Păi nu, păi așa E de mult să țină Da. după noi, e clar că și ăla probabil a Și ăla pierdut sare. drumul. De la Și securitate, ce zice? băi, Noi să ne ducem fetelor. după ele, că ele Înțelegi? știu ce știu. Că știi? sunt de la securitate ăștia, suntem urmăriți. Da, ele știu ce știu, dar nu știe, el nu știe că noi nu știm. Aracapa, Credem că ăsta acum ne răpește, ne bagă în dubiu. Aoleu! Îi vrea țurechilul, Nicoleta. Ce ți-ar place să fii răpită și băgată în mașină așa? Și să-ți dea și două palme peste curne. Depinde de cine. E bună, ce ți-ar place? Depinde Ce cine ți-ar place? Ce ai mai... Aici ce se întâmplă? Hai, mergem drept Ai, înainte. noi unde ne ducem? Noi cu Drept cine înainte. votăm? Noi mergem drept înainte. Noi... Vavațenias, uite. 6 km. Ah, deci ajungem. Cât, cum ai Timp zis? ne-a rămas 14 minute. Ca mâine stăm acolo. Până la 5 suntem. Chiar câte ceas? Cred că au mâncat ăia toată sufla. Noi mâncăm ce rămâne. Ah. Ajungem și... Ai zis că la 3 punem masa. Până ajungem noi, nu mai... Măcar rămânem cu live. Da. Ia zi, Oanu, ți-ar place să fii răpită, nu? Aoleu, dar ce mi-ar place. Și băgată cu forța într-o dubă. Și să-ți dea și două palme Ți-am la zis, gură, depinde așa. de Da, da, cine. Să te ia și așa. Da, da, să te de ia și unul așa. de la mișto, Ce așa. nebună adică- ești. Păi da, mă las legată de oricine. Păi da. Ia, acum ce facem? Ia, uite, ăsta și-a luat roaba. Da. Și se duce ușor să nu să... Da, de ce trebuie Să mă că vină în prinde, fața noastră? prinde viteza. Că lăsați-o în pace. Lasă te prinde la cum viteză. Ca mâine. Am unde să pun telefon. N-ai unde să-l pui. Da, Mira, mai mă. pune și stop. Păi trebuie să pui Nu e aici. bine deloc cum ăsta. Nu e bine. Dacă este de-asta Da. perecolasă. E curvă perecolasă. Da. Zic ăștia, curvă. Gata, Ioan, începe. Tam-tam. Nu începe nimic. Nu mai începe, nu? Am potolit, gata. Bine frumoasă! Da. Te du la o zi, mama? Te du la o zi? Să te joci cu o Zaki? Da, bine. A, direct cum bare Simera. Patato. N-auzi că e curvă? Mi-e povas. Că am rămas cu ăsta de aseară. Hai că ne-am înmulțit pe highway. Da. Highway, pe drum. Ops! Că intră acasă. Dar unde se duce? Se duce acasă la el. Păi unde? Uite, bagă pe aici, stai. Ah. Ăștia sunt ascunși. Hai, bă, nene, astăzi, bă! Nu-lei, Doamne! Măcar Până ia o curbă, băi, Da, așa fac. nu vă enervați Da, ziua de sunt Paște. mușuleți ăștia așa, Da, 144. aia era tânără toată ziua, mamă. Sau idiote. A rămas de seară. Ori mușuleți, ori idiote. Nu, cred că a rămas la sânără, vorba lui Ioana. Ce casă frumoasă, bă? Pietricele. Așa, Ionica, uite floricele. Mamă, Pe floricele, ați mai uite văzut ce floricele? Așa Ah. ceva, nu. Ce frumos. Așa ceva, nu. Fac și eu cum Mamă, făceam ce Marina. oi suntem. Bă, da, ne vede cineva. Opa, acum? Păi ce zice GPS-ul? Păi GPS-ul, cum e drumul, trebuie să mergi. Da? Păi da. Sau da. trebuia drept înainte, nu? Păi de așa, că drept înainte dacă te duceai, unde te duceai? La cea canică. Noi duceam la oameni aia în curte. Dar uite ce frumos e a făcut ăștia aici. Omleți. Vezi? Înseamnă că au primar bun. Muctari, ce au ăștia? Țineți-vă. Ăștia și câștigă salariul corect, nu ca la noi. La noi s-ar fi furat garduri, tot pavaj, tot pietrele. Spărgeau un... Da? Deci fondurile europene sunt foarte bine investite în această insulă. Da, pe grecu. Și că opa, 5 km. Vezi ce scrie aici? Pe mesori, Și- taguni. Bun. Și... Hai, Nico, că suntem bine. Suntem bine. Ăsta să ia după noi, nu cumva vine tot acolo. Posibil. Cum ai zis că cu cui se numește satul?
Uite că ne cumpărăm și noi aici, că este forsăie. Da. Aici rămânem. Nu e niciun pericol, nimic. Să nu te ții tu țigare și mere. Și logic. Păi, și Chino? Unde joc eu la Chino? Că n-am cum. Și Vezi? Ce tare. Bă, da, chiar e cald, da? Îți place Asta e unul că tu ai zis pe tabela aia. Bine. Păi ce să zic eu, ce zice GPS-ul, știu eu, Păi n-am nu, mai... pe tabelă văzusei tu și ai zis 6 km. Da, Arțapar, cum ai zis? Urțar, Arțapar, Toșină. nu, ceva de gen. Nu e pârție, bă, și Doamne, am luat și eu prietenii li să plec pe ele la drum. Băleu. Băi, atâta timp cât există tabele, să nu-ți fie teamă. Uite, hai să vedem ce Ia, Virează la dreapta. peste 400, vezi? Hirokitida. Da, Hirokitida. Nu, Ba, da. nu 23 de kilometri, nu, Nu spune că mai avem 20 de un kilometri. kilometru, un kilometru mai 10 avem. minute și uite, a zis că peste 400 de metri Faci trebuie la să dreapta. virăm la dreapta. O să nu zic că ieși. Virează la dreapta. Păi stai să văd unde. Păi unde? Ne ducem în... Așa, că vedem noi acum. Uite mă, aici. Uite aici, la Aici. dreapta. Ușor, ușor. Așa și Pe scrie dreapta, da. Hirokiti ora. Continuă încă 1 kilometru. Ok. Și apoi încă 10. Nu vrei. Ăla a făcut în partea alaltă, E eu fac- ora 4. Da, deci ăla s-a hotărât, ce nu mă mai duc pe astea ca să Da. se ducă în râpă. E clar că nu știu unde, mă duc eu pe unde știu. Da. Da, mă, ce. Da, și mi-am luat prieteni și la știu și ele să țină minte un Fata, tu nume. vezi cât drum mai ți arată? Păi ăsta e, drumul ăsta tot e de 8 minute? Ferească Sfântul. Știu eu. Vedem noi. Ăsta nu e de 8 minute, nene, ăsta e de 8 două ore. zile. Peste 400 de metri, virează la stânga. Ok. Da, pe aici chiar că n-am mai fost. Bă, bune, chiar ce-ar fi să mai conducem încă 23 de kilometri? Nu cred. Păi asta este, Nu conducem, cred. conducem. Nu, tu, n-are cum, că scria 6. Mai Fată, sunt dar patru. asta nu e drum de 20 de minute, cum a zis el. Dacă el așa îl face în 20 de Virează minute. la stânga. Ok. Uite mă, 2 kilometri. Babaținias. Vavaținias. Ăsta este. Ăsta e. Papaținias. Babațin. Continuă încă 3 kilometri. Ah. Hop, hai că te ia așa ușor, știi? Îți dă câte puțin. Erau... Să nu te sperii, știi? Nu mă, că... Păi ăla Babaținias. zice 2 km și asta spune 3. Da. Babaținias. Cam aiurea. Am scris aiurea pe tabelă. Nu, să nu fii tu aiurea pe acolo. Și să trecem. Păi, Da, mă. nu e plecă, GPS-ul te duce la... Bucurați-vă și de priveliște. Vai, ce frumos, iată. Da, iau ce frumos e. Uite, Ce măsline. frumos, zici că suntem în Texas, în deșert. Este. Niciun undă verde. Vă lipsește calul. Care brecă este. Vă lipsește armăsarul. Ia uite așa. Dacă toți sunteți în Păi dacă Texas... nu ne gândim noi de tu, de ce te gândești? Păi eu vă spun ce vă lipsește. Petre, ia uitați aici câte petre. Și uscăciuni, uite, aici e fân pentru cai. Nu știi tu ce... Da, În pereți? vezi că fânii există. În pereți? Voi, La ăștia, voi ia uite. armăsarii, unde vi-ați lăsat? Unde vi-ați înhămat? Noi fânul luăm de pe câmpii, ăștia le iau din pereți, iete. În petre. Mai e vreo unul care e banghiște românește și o să zică, băi, atâta... ne-ați Dar ce, jignit. mă, nu să... Dacă nu vă place, ziți-vă la voi acasă. Nu se simte că facem ștom. Dar nu trebuie. O țară nu, care te protejează și îți dă Așa. tot ce ai nevoie. Așa e. Da? Să nu- Ospitalieră. De ce vă Cred că pe bate acolo joc? stă cocui. În râpă. Crezi, nu cred, chiar crezi că Cocui! totul stă pe acolo? Come ste? E che mia nora potico, cocui! Dora, la dis. Do GPS mulei sineia. Ala dio, ala dio. Ieși.
Pocui de mui pe sotie chicheton se scurvezi da meni. Da, băi. Iarna e foarte bine. E exact ce ți-a spus, nu o lua pe, Auzi, da, nu o lua știi pe ce? asta că Dar până faci... la urmă și drumurile lor este ca și ei. Ei nu sunt... Fată. Ei nu fac curve. Nu ți-a zis, nu o lua pe... Păi nu, că el mi-a Pareclișa, zis că să o iau pe Pareclișa, că e mai repede. Dar pe unde ți-a zis să nu iei, că eu Pe fac... Chirochitia. Și acolo... Deci înseamnă că ajungea mâine pe Chirochitia, că aici ajungem poi mâine. Deja. Ce tare. Sau cum? Bă, dacă n-ar fi așa de cald, ar fi altfel. Pe mine deja m-au făcut curbele astea cu sânge. Înapoi te duci cu elicopter privat. Da. Da. Bă, Cu private jet. Mai uite-te și tu pe GPS-ul ăla, nu mai lăsa așa jos. Ca să ne minuneze, știi că dacă te uiți la el și vezi că tot mai zice, tot mai crește ora, mai cresc kilometri, zici gat. Facem turul Ciprului de Paște. Păi da. Te filmezi. Da. Da. Să mai râde lumea cu Să râdă lumea. Râdeți, mamicule, Da, că... păi râdeți, Dar n-ați râdeți. zis și voi un Paște fericit la lume. Paște fericit la toată lumea. Da, așa e. Paște. Ce bei fătu în spate acolo? Cafea, păi dar ce... Să stau pe drumul fără cafea măcar. Nu beau cafea pe drum. Mă gândeam că ți-ai luat... După aia deschidem pachetele și începem să mâncăm. Să știi. Cred că Dar n-avem țureche ouă. lasă coace acum să face... S-a topit toată ciocolată. N-are nimic. Dar nu avem ziua ouă. Ne minunăm noi aici. Cățel avem, ce ne mai trebuie? Da, săracă, Gigi are răbdare. Gigi, fată cu minte, dar e tare cu minte, Gigi. Ai văzut? Băiatul meu e diliu, e disperat, Stai că- face ca toate alea în mașină. În Canada de Horafic, nu vezi cum aleargă disperat? Da, ea nu. Hai mă, totuși să ne mai uităm pe GPS, că drumul e lung încă pe GPS. Cred că pe acolo e, că am văzut în poză. Da? Da. Zi-mi de că ne-a arătat niște poze? Da, mă. Ce că e? E pe Galben sau pe roșu? Ia, care culoare? Galben nu e mai aproape, roșu e mai departe. Era întuneric la Nicoleta, n-am bani bine. Eram beată zi. Da. Fată, să mă mai uit și eu aici, să mă Vedeam zile. două case. Era... Taci Hai, din fată, că ai gură. închis ăsta. Taci din Cum am gură. închis? A închis GPS-ul. Ia, Cine? Eu? Da, ai dat cu mâna. Aoleu. Da. Nu e tu că acolo e. așa că n-avem... Da, ai semnal aici. Ah, bravo. Ia. 2 minute. Nu cred. Dar cu e pe scurtătură. Cred că 22 de minute. Vezi că ceva e wrong cu ăla. Da, culmea e că drumul ăla arată așa de lung, 2 minute atâta drum. 200 de metri. Mergi drept înainte. Vezi, ea tot zice, du-te, du-te, du-te. Păi în 2 minute cum se duce așa? 200 de metri. 200 de metri merg drept înainte. Ok, înseamnă că se face vreun alt. De-aia sunt casele așa de ieftine pe aici. Mergi drept înainte, apoi virează la stânga. Te duci direct în râpă. Vedeți la asta? Mergi drept înainte și apoi virăm la stânga, undeva pe aici. Deci, Virează la stânga, apoi virează ușor la stânga. Aici, adică. Ok. Peste 300 de metri, virează strâns la dreapta. Deci nu se lasă omul, el e tot mai sus. Nu se lasă găsit. El vrea să fie singur. Ia uite, încă ne ducem. Sus, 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 la munte sus. Unde stau acești Mamă, oameni ne-am pierdut mulți? pe Păi nu ți-am zis că da, a fost ieftin. Care e ieftin, fă, că aici omul s-a Virează născut. strâns la dreapta. Cum adică virează strâns la Uite dreapta? aici, aici. Ah, aici. Ce cum adică? Aici, bre, aici. Hai când ne ducem la vaci, la oi. Peste 200 de Capre. metri, Ia. virează la dreapta. Du-te direct în râpă. Știți melodia sus, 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 la munte sus? Mă, dar el și și-a făcut Badidus? casa chiar acolo, Acolo au în fost munți? părinții lui, mă. În munți, sus? Păi acolo au fost părinții lui. Uite mă, cred că am ajuns. A zis la dreapta? Virează la dreapta, Aici. apoi virează la dreapta. Stai puțin. Da, mă, aici. Nu. Îți dai seama că poate ne urmărește live-ul? La dreapta, dar unde? Aceea că...
Cred că mai în față. Mai în față unde? Nu, acolo în jos. Ok. Oricum îți spune dacă e greșit. Face bulburace ăla. Blbâc? Am prăjit un pic așa. Da. Mie mi s-a înfundat Vezi? urechi. Blbâc. Ia. Au. Virează la dreapta, apoi virează la dreapta. Ok. Oh, Virează la dreapta, apoi virează la dreapta. Virează la stânga, apoi virează ușor la stânga. Mai fată, mă. Dreapta. A zis dreapta. Oh, no. închidem live. Acum, aici.